Salutare, oameni buni! Bine v-am găsit la primul episod. Astăzi vă voi prezenta cum se montează aer condiționat pe 1.4. Deci, în prima fază avem următoarele piese de schimbat. Este suportul de accesorii, care e toată tărășenia asta de aici până jos de tot, unde se prinde compresorul. Compresorul se prinde 4 șuruburi. Unul acolo și două exact sub el. Așa. În varianta mea a venit fără aer condiționat, a trebuit să montez ulterior și pompa de servo venea sus. A trebuit să o mut aici. Când mutați pompa de servo sus, aveți de schimbat și țeava asta, toată conducta de servo, e pe acolo, se prinde undeva jos, sub ăla, sub compresorii, o culiță de 13, se duce pe aici și tot așa, și se mai prinde undeva acolo, tot pe piuliță de 13, așa, se duce pe acolo, și ajunge acolo, în exact acolo. Bine, eu nu o să reușesc să filmez acolo. Este țeava de acolo, asta de acolo. Vă trebuie o cheie de 17, dar o cheie de țevi de 17, pentru că aveți și țeava asta de acolo și se desface foarte greu. Vă zic din propria experiență. Așa. Aveți mare grijă, pentru că și când vă puneți înapoi, aveți mare grijă la... Vedeți chestia de acolo? Este fix țeava de la timonerie. La mine ăsta stă aici prost. Așa, gata, s-a mișcat. Asta e țeava de la timonerie. De la cutie, care bagă în cutie și are așa. Și aveți grijă cu ea, pentru că o să vă loviți efectiv de ea cu tijă. Mai trebuie adăugată țeava asta. Asta e țeava de rece. Asta e țeava de cald care duce. Deci aveți de luat așa. Țeava asta cu ăsta vine aici. Aici mai vine o bucată. Deci țeava asta e din două bucăți și vine în interior. Aici intră în vaporizator. Din interior o să vă arăt. Asta e țeava de aer cald, de freon cald. Vine pe aici, bine aici, se prinde, sunt niște cleme, mie mi-a fost lene să le pun. Vine asta și se duce direct bine, nu știu dacă reușesc, vă arăt. Exact acolo, undeva. Bine, nu reușesc, în fine. Ăla intră în radiatorul de aceu. Ăsta mai trebuie schimbat. Aveți ăsta de schimbat. Radiatorul de apă, radiatorul de aceu trebuie pus. Se prinde aici odată, acolo. Nu, aici sunt două cleme. Nu se văd, dar aici și partea asta sunt două cleme. Și se pune efectiv, intră efectiv în el. Și se prinde. Instalația electrică se schimbă total, deci total se schimbă toată instalația electrică de la motor. Și să vă explic, se schimbă următoarele. Bine, eu acum, ăsta e de interior, ăsta e de interior, n-are nicio treabă. Se schimbă astea, deci e tot soclul ăsta, se schimbă tot soclul ăsta și cu soclul ăsta. Ba nu, greșesc. Ba, nu știu. Ăsta se schimbă niște chestii pe aici, nu mai țin minte care.
De acolo e o variantă de 2007 preferență și se ridică asta în sus și iese așa. Asta n-aveți treabă, bine, ignorați firul de aici. Eu mi-am adăugat ulterior, după ce am luat mașina, am adăugat calculator de bord și am venit cu un fir până încolo. Bine, se vede firul pe acolo, în fine, nu băgați în seamă. Eu am și stație pe mașină, în fine. Deci se schimbă toată asta, vine pe aici, aici e plusul pe toată instalația, coboară în jos, pe aici, pe acolo, așa. Aici este mufa, una duce la alternator, una duce la compresor, bine, la compresor, da, corect, la compresor și la senzor de presiune, care este ăla de acolo, și unul care duce în senzorul de presiune de la servo. Bun. Și tot ăsta trece pe acolo, frumos, este pe sub galerie, la. Dacă reușesc eu să filmez, de pe aici, se duce și vine pe acolo, se duce, iese, etc. Așa, se trage pe aici. Aveți o mufă și acolo în spate la cutie, aveți mufa aici pe captorul de viteză, aveți la ăsta de turație, de temperatură, apă, interior motor, de senzorul lambda de primul de înainte de catalizator, senzorul de nu știu ce e ăsta. Ce mai aveți? Mai pe aici sunt mulți senzori, trebuie să știți cum se puneți înapoi. Și mai e unul pe sub mașină. Trebuie toți trași frumos, așa, dar aveți mare grijă. Vine pe acolo și se scoate, se înlocuiește. Bine, asta e ce-i separat de motor, e treaba ei. Bun. Ce să vă mai arăt? Da, v-am zis, asta se schimbă. Bine, eu n-am mai luat cu furtunul de la donator, de unde am luat toate piesele. Am tăiat pe la original, am tăiat o bucățică cam așa. Și mi-a văzut de treabă. Așa. Bine, ulterior, după ce schimbați radiatorul de apă, aveți și de schimbat antigelul. Bun, în interior avem de schimbat asta. Toată asta se schimbă pentru că aici e buton. La instalația electrică pe interior nu trebuie nimic schimbat. Se dă tot bordul jos. Se dă jos. Toată asta de aer se schimbă pentru că jos acolo undeva sub este o valvă, o supapă de fapt pentru condens și coboară, curge undeva jos. Și e o gaură aici, teoretic eu ar fi trebuit să am, dacă nu se vede din păcate, e teoretic aici undeva, bine, nu văd, undeva acolo trebuia să am filtru de polen, dar nu am. Așa se schimbă. Ca idee să schimb, nu știu, zic și eu, poate ajută pe cineva, să dă prima oară asta jos, jap, ce să mai dă, deci să dă asta jos prima oară, să dă cochilia, după aia aveți de dat, că aveți două șuruburi, două torsuri de 20 aici și aici, aveți grijă că montați înapoi să ajungă la nivel, o să vă pun o poză. Asta să dă jos bine, eu mi-am pus-o ulterior că am vrut.
Ăsta se dă jos, ăsta se dă jos. În spate la airbag aveți pe o parte și pe alta. Aveți un torț de 30 în găurile astea două. Aici sunt două șuruburi stea, în partea asta două șuruburi stea, mufele se scot, sunt niște clipsuri să trag efectiv, se scoate imobilizatorul, se dă afară, se scoate mufa sau se lasă să atârnă, cum doriți, eu l-am scos. Se dau ceasurile jos, sunt 4 torsuri de 20, aici sunt 2 torsuri de 20, se scoate ăsta, se dă afară, după aia ce mai aveți? Aveți de dat să dă asta jos, apucă de aici, aveți grijă să nu zgâriați. Se dă aici, în stânga și în dreapta sunt 2 torsuri de 20, se împinge, se dă afară că mai sunt 2 cleme, se împinge, se ridică, după aveți 3, cum le zice, 3, haideți să vă arăt mai bine. Aveți 3, nu o să vede, da. În fine, deci aveți 2 torsuri de 20, așa. În spate acolo jos sunt niște vine sârme, cabluri, chestii, au niște prinderi ciudate și urâte, aveți foarte mare grijă cu ele să nu le rupeți. Se dă jos, aveți și o mufă mare, asta de aici, nu știu dacă reușesc să o prind, este mufa de aici, se dă, are un clips pe partea din spate, pe partea de acolo, pe în spate apucați și trageți efectiv așa. Asta bine, aveți că stofoniu am navigație, se dă jos, mai aveți în spate la navigație, mai aveți undeva pe acolo. Bine, dacă aveți ca stofonul să vedeți un torț de 20. Pardon, mai aveți aici torț de 20, se dă asta jos, torț de 20, torț de 20, torț de 20. Înăuntru aveți grijă să scoateți mufa OBD, pe partea aia nu cred că aveți treabă cu nimic. Ce mai e? Aici torț de 20, torț de 20, să dăm la o parte. Deci, vedeți, torț de 20, da? Și aici. Bun. Eu, ca să nu zgâri, am dat-o și pe asta jos, torț de 20, torț de 20. Aici este o tubulare de 10, se scoate un căpăcel. Am scos calul ăsta, am scos ăsta de la așa, aici la, bine, eu asta e adăugată de mine. Aici aveți o mufă cu 3 pini și un clips trage în jos și iese și așa. Ce mai aveți? După aia aveți grijă la, aici, foarte mare grijă. O să vă atașez o poză, dacă vă ajută. O să pun un videoclip cum se dă tot bordul jos, deci tot. Așa aveți foarte mare grijă la mufa de la airbag, este foarte pretențioasă. Așa, ce mai este de spus? Se schimbă cu totul pentru că are vaporizator în interior și altfel n-ai cum. Deci nu, se schimbă cu totul. Așa, ce mai e? Se pune la loc, se umple cu freon. Eu n-am avut nevoie, bine, eu după ce am făcut asta am făcut soft pentru că la 1.4 e cam leneș și sincer să fiu v-aș recomanda să vă faceți soft. Bine, înainte de toate verificați cât de bine merge mașina, că să nu vă treziți că o să vă dea vreo eroare mai nesimțită și nu cred că pică bine oricui. Opa așa, pac, haide, așa, la mine intră mai greu că eu mai aș modificări, așa.
Ăsta se scoate ăsta și aveți două torsuri iar de 20. Bun. Eu am mai avut și ceva mai în fire pe sub, a trebuit să le decuplez chestii socoteli. Aici nu cred că aveți nicio treabă, că e fix degeaba, deci na, degeaba caut eu așa. Ce să vă mai spun? La astea două, la airbag și la ăla aveți foarte mare grijă. Încă o chestie. Acolo jos aveți o mufă. Se declipsează partea galbenă. Haide. Și iese singurică și s-o declipsează de acolo. Că airbag-ul de acolo și ajunge în calculator. Deci asta e foarte important. Așa, cam asta e partea pe interior. Pe exterior v-am explicat cum stă treaba. Se cumpără țeava asta, ventilatorul, radiatorul de apă, ăla, bine, are radiatorul de aceea, poate îl luați din dezmembrare și vine cu tot cu condensor sau nu mai știu cum se numește, compresor, ăla de accesorii, instalația electrică la motor, pompa de servo, asta, cureaua de accesorii se schimbă. Dacă nu vă plac rolele cum merg, schimbați-le, vă recomand. Așa. Deci am zis, instalația electrică, aer condiționat, ăsta de aer se adaugă, nu e nicio problemă. Și ce mai e? Cam asta e tot. Și țevile, chestii, să aveți prinderi, verificați dacă totul e în regulă și cam asta e. După ce faceți toată asta, eu zic că o să aveți aer condiționat. Eu atât am avut de schimbat, dar a fost mult de muncă, mult. Bine, n-am avut nici piesele toate, că dacă le aveam, făceam mai repede. Cam atât, să zic așa, cam asta e.